Finalizare și clear round pentru Beat Denner și Daria din Elveția. Well, next up for Bulgaria, please welcome Petr Marchev riding Galeon. Petr starts with a in 5th place. Din Bulgaria în acest moment Petr Marchev alături de Galeon. Ai călcat în apă. Ai călcat în apă. Stai, se întâmplă și la casă mai mare. Well, just that unlucky fall down for Petr and Galeon. They just have the 4 to add to their score after the first 2 days of 42.7. Patru puncte penalizare pentru Petr Marchev pentru dărâmarea unui obstacol alături de Galeon, reprezentantul Bulgariei. Se prezintă la start în acest moment Viorel Bubău alături de Corsina din România.